Delivery Pellet a dezvoltat o nouă linie de producție de brichete și peleți din paie, crescându-și considerabil capacitatea de producție la aproximativ 2000 de kg pe oră și devenind astfel cel mai mare producător din județul Olt. În etapa inițială, baloții de paie sunt supuși procesului de pretocare, asigurând uniformitatea și pregătirea pentru etapele ulterioare ale procesului de producție. Paiele pretocate sunt direcționate spre moară, unde sunt supuse acțiunii mecanice a ciocănelelor pentru a fi măcinate la dimensiuni conforme standardelor de producție. Materia primă este transferată într-un bunker, unde este amestecată și omogenizată pentru a asigura uniformitatea compoziției și calitatea produsului final. Materialele omogenizate sunt trimise la presă printr-un sistem de transport bușnec, unde sunt supuse presiunii controlate pentru a fi compactate și formate în brichete și peleți. Brichetele proaspăt formate sunt direcționate către o linie de răcire pentru a-și pierde căldura și consolida structura, asigurând o solidificare completă și uniformă. În final, brichetele răcite sunt porționate conform cerințelor de ambalare și sunt introduse în saci adecvați, pregătindu-le pentru distribuție și comercializare.